An după an a așteptat ceva ca să se întâmple din viața ei de altă dată și s-a scurs așa de iute. În multe ea s-a încrezut, sperând că este bine, nu s-a temut și n-a știut de răul care vine. Când tânără fiind a vrut iubirea să o găsească, doar promisiunea a primit în viața pământească. S-a agățat de visul ei, clătindu-și o speranță, n-a renunțat în niciun fel, crezând în noua șansă. Acum stă tristă și privește prin geamul din odaie, cum tot în jur se veștejește natura ei în mișcare. O frunză cade la pământ, iar alta o urmează și tot așa toate pe rând își pierd a lor culoare. Cu ochii în lacrimi a cedat să mai creadă în iubire, nimic n-a fost adevărat, ci numai amăgire. Și iarăși seara s-a lăsat, cu liniștea profundă, tot satul era confundat în besna cea nocturnă. Ce singură ea se simțea în casa cea mare și încă o noapte mai trecea fără de alinare. Doar o cântare răsuna în liniștea de seară, ce tot mereu o auzea din casa de la moară. De câte ori a ascultat cântările acelea, ceva ciudat se petrecea, parcă o lăsa durerea. Căci îi cântau despre lui Iisus, acel din răstignire, și lăudau mereu nespus a lui mare iubire. Iubire, ah, și încă un fior a străbătut-o îndată, o cât de mult și cu cât dor prin lume a căutat-o. Dar ei cântau și tot cântau cântarea minunată și acele versuri răsunau mai mult ca niciodată. Acele versuri cu Iisus care au produs minunea, iubirea în inima pătruns, redându-i fericirea. Că aceasta e iubirea Lui, iubirea adevărată, de n-ai primit-o până acum, nu poți iubi vreodată. An după an a așteptat ceva ca să se întâmple și într-adevăr s-a întâmplat prin versul unui cântec. Și ea îi cântă lui Iisus acum cu bucurie, căci doar prin el a cunoscut cu adevărat iubire. Amin.